Salut, eu sunt Killer01 și astăzi o să joc GTA 5 cu Green, GTA Online. Bă, serios doar atâta. Mă rog, eu și cu Killer trebuie să mergem să facem un haste, numai să mă sune data Lester, pentru că e enervant. Stai un pic, că vreau să te arăt ceva. Ce vrei? Stai. Da, dacă vedeți, costumația este destul de interesantă. Am folosit câteva glitch-uri ca să vă folosesc. Green, îmi place un pic mașina ta, stai un pic. Bă! Da. Ok, hai după mine. Știu, arată șmecher. Da, hai să mergem. Mergem la Los Santos Customs, că vreau să fac mașina mai faină. Da, și mi-a pus claxonul ca și melodia din Eu am GTA claxon, 4. eu am claxon de tir pe se întorc. Dacă se mai blochează din când în când, asta e din cauza că sunt foarte mulți player, dacă vă uitați, sunt mulți și câteodată mai de lag, dar asta nu este o mare problemă pentru că mi-am luat și o placă video nouă. Gata, te lungești cu vorba. Da, hai da, să claxonăm lumea. Oh, trebuie să o luăm pe cealaltă parte. Ia-i bine, ia-o acolo la dreapta. Da, sper să nu iau copyright pe muzica de la Claxon, da. Ce nu mai pune? Asta e să opresc radio. Cum ar fi să ții copyright pe muzica de la Claxonul din GTA 5, frate? Îmi și mie. Nu știu, ar fi nasol bănuiesc. Da, adică, ok, așa e Claxonul, adică Facem și un îți heist? iei copyright din cauza unui Claxon care... Bă, facem și un heist? Da, facem un heist. Stai că filmez dinăuntru, poate dinăuntru se vede mai bine. Să... Deci eu nu știu cum să filmez, dar încerc să filmez în așa fel încât să lagul să nu mai conteze așa mult. Pentru că nu știu de ce am lag. Deci în momentul când am lag, deci când am lag și filmez, Frate, nu știu, dar atunci Shadowplay... merge. Adică am lag, știi, atunci când Amândoi filmăm cu Shadowplay-ul, nu-i sponsorizat, deci da. Da, Și mie când mă... Deci eu dacă filmez am mai multe FPS-uri decât mă joc normal, știi? dar și eu am, adică de data am mai puțin și nu știu de ce de data asta, mă rog. Așa, și o să vină și episoade de Battlefield 4 și știu că n-am mai postat de mult. Dar asta n-ar trebui o să... serie cu Battlefield 4. Da, Killer s-a apucat de poveste, iar eu voi face multiplayer cu el pentru că povestea... Nu știu, bă, nu prea filmez, n-am vrea să filmez. Da, numai problema la mine e că n-am mai postat de foarte, foarte mult timp și asta e o problemă. Bă, nu știu, Dar sper să nu vă deranjeze, dar... Bă, uite ce spoiler. Da, am avut și atunci. Parcă mi-aș lua spoilerul ăsta. Ne rămâne. Mă duc și eu să merg la Los Santos să vedem ce ne mai putem. Bă, Green, te duci și tu să mergi la Los Santos. Da, mă duc și eu la Los Santos, da. Te duci și tu să mergi. Mă duc și eu să merg, Bă, să faci heist. Așa, nu vreau niciun remote, bă, nu vreau să-mi distrug, uite asta. Să faci heist. Headlights, neon kits, neon color, mă rog, am... Amândoi avem GTA 5 cumpărat, deci... Da, știu, toată lumea știe deja, pentru că noi deja... Race Transmission, nu știu ce e asta, dar sper că e șmecheră. Noi deja ce, că n-am mai jucat împreună și știam. Turbo! Hai mă încoace. Stai că acum fac tires mode, Header-ul cumva. îmi fac wheel type, ce știi tu, îmi fac din alea... Bă, stai un pic, că vreau să-mi comand Jesterul, că îmi place mai mult mașina Jester decât Zentorno. Deși Zentorno e mai rapidă, dar... Deși Iced Out arată bine, să vedem la roți, să vedem cum ne facem noi mașina șmecher. Cutter, nu, mă rog, o să punem pe asta, pentru că arată extrem de bine. Tanner, nu știu, așa. Asta da, omul și abandonează mașina pe stradă. Bun. Atomic. Da, asta arată bine. Pe Windows, hai să vedem, Limon, mi-am pus eu, deci asta deja arată bine. Mi-am pus și Turbo, deci cam asta e mașina, mai trebuie să facem niște haste-uri ca să... Mamă, serios, nu mă lasă să-mi comand mașina, vreau gestul așa.
M-a dat Jesterul, că îmi place mai mult decât Zentorno. Da, să mă mare... Captă-mă Green, stai mă! Mamă, stai să o plăjur. Dar mi-arată pe hartă mașina și nu-i. E aici jos. Da, arată bine, nu? Așteaptă-mă Green, că mi-am și eu Jester. E mai fain. Hai la Los Santos Customs, bă. În țară. Da, și mai știi că am... Bă, chiar, vrei să jucăm misiunea cu jet? Vrei să filmăm misiunea cu jeturile, bă? Da, acum noi vom face un fel de deathmatch, dar la numărul ăsta că să termin cu poziția că am vrut să zic că mi-am luat placa video nouă, am fonie, da, știu. Și mi-am luat tot PC-ul nou. Da, eu mi-am luat doar placa video nouă și Mi-am schimbat niște RAM în plus, eu acum am jocul mai bine detaliat, adică se ved mai bine texturile, nu sunt așa colorate ca data trecută. Că mă gândesc că data trecută m-am uitat la video pe YouTube, știu. Bine, bă, hai că dau start la... După ce l-am pus, va arăta nașpa. Și nu te mai băga peste mine când vorbesc. Da, dracu, vreau să dau start. Da, mă rog. Uite aici, Last Team Standing, aia cu Battle of Almo. Da, acum noi vom filma o mapă cu avioane, ne vom putea în aer și O să se vadă pe video, trebuie să explici tot ce place. Jesus! Jesus, yeah. Oh, ok, hai să merg. Aștept să faci o dată sesiune să mă inviti. Da, mă, da, acum mai vai. Ia uite. Hai să crac sunul în lumea. Hai că ți-am dat invite. Da, bun, hai să încep. Pe telefon, pe telefon. Pe telefoane. Stai să pun să fie zi. Battle of Almo și acum că l-au intrat în intersecție. Pe unde intră și ăla. Yo, Oh my god, nu vreau să... Așa, radio off, nu... Da, mă, sau de radio. Mi-au copyright. Bă, la mine nu se vede că l-am pus pe off. Așa. Zi-mă de radio. Dă-i ready repede, că radio mă enervează. Dă-i repede, dă-i repede. Așa, uitați-vă, la mine Night Vision direct frumos, au pus killer pe noapte când o scăpun e zi. Ai caracter frumos, gata, am înțeles, Green. Da, acum mi se vede fața, dar nu e, adică eu am gen două costume. Da, bun, folosim și Bale-ul, da? Da. Eu am gen două costume, ăsta e Ghost Rider, sigur îl știți. Bă, dar tu atâta vorbești, bă, băga mea. Modern Warfare 2 și eu ăsta folosesc ziua pe GTA 5 și era noaptea. Gata, au folosit și el un glitch să aibă un costum. Bravo, bă. Și o să fac și tutoriale cum să vă faceți costumul super dar glitch-urile care nu folosesc să fac costumele. Gata, Grine, gata. Hai că ne umplu de granat. Hai să jucăm. Normal, acele tutoriale sunt în engleză, dar... Bă, îți dau chei. Shut your fucking mouth. Înțelegeți toată lumea? Are România, logic. Și acum să luăm toporul pe killer. Oh, that was too close. Hai să iei. Da. Fuck you, Green. We're coming to get you. Am gândit. Pe undeva. Mort. Și am văzut unde ești, asta ziceam. Am pierdut runda asta, dar câștigă două, cred. Aha, câștigi tu. De continuu. Da. Killer mai mult joacă cu glanțele, joc cu rachetele pentru că mi-e mai greu. Mi-e mai greu să joc cu Normal că joci cu rachetele, că pune ținta pe mine automat și de-ale. Da, e mai ușor. Eu te-am spart cu glonțele, bă. Retard. Bă, Da. Ce-i? da, Bă, dacă vrei jucăm și mapa aia cu elicopterele de după. da. Îmi place că la mapa aia mereu te fac. M-a bătut și el de 2-3 ori și mereu mă face. De fapt de 4, domnul. 2. De 3. Hai de 3. De 3 ori. Hai de 3, acum face cu Redus, acum facem Nu, dar așa. de 3 ori am jucat cu tine. Cu mapa aia. Atât. Ai făcut și tu de 2 ori. Las că te bat, eu lasă să vezi, fraiere. You're up.
Am pățit, bă, am filmat Battlefield 4 și nu mi-a filmat programul. Nu trebuie să revii jocul singur. Aha, deci cu rachetele așa-i. Mail. Ce fail? Bă, nu scoate parașutul, așa. Direct la mașină. Aha. What? Direct în mașină am intrat. Serios. First person time. Where is that? Na, uite-l pe gri. Oh my Jesus. Hop. Stai să vedeți că ăsta merge în roți. Ăla face semne, ha? Face semne. Ha? Nu știu și te liberezi, frate. Hai mă, joacă și tu legit. 1v1, bitch. Ce ai zis? Nu, tu de... Hai de capul meu cu manule că mașina asta parcă sunt la drifturi. Poate că chiar ești o de. Poate sau chiar sunt? Bitch. Da, Bale-ul nu e așa de eficient pentru că el știe mai bine să joace cu pistolul pentru care cred că... Da, hai bagă scuze. Am murit și eu ce vrei. Ok, mă rog, hai să continuăm, nicio problemă, dacă voi pierde, asta este, o să facem 2 runde de... Da, ne băgăm după aia elicopter. Haide, că păi acolo te fac. Aha. Mai vedem noi. Mai vedem noi, Da, nici nu știu câte minute am filmat, dar vedem. Să vedem... Normal că vide. Hai, da. Vedem noi, vedem. Tu câți abonați ai? Am 29, dar de ce? 25 aveai de fapt. Da, am 29. Ai 25. Sau, mă rog, eu am 20. Bă, de Are 8. Cât? 8. Uite-te pe canalul meu iară. Ai 7. Da. Mi-am făcut un canal nou. Bă, 20 într-o zi, e bine. Deci... O bătut odată, Lucky Bastard. Mă rog, începătorului, știi? Jocul nu ai cum să... Deci în GTA 5 sau în orice joc n-ai cum să ai noroc, frate. Adică e un joc virtual, nu e realitate. Bine, mă, m-am omorât, bravo, Gigi. Hai să vedem tura asta. Just only playing a game. Fuck you, fuck off. Așa. Suntem pregătiți cu fularul nostru, nu avem masca, dar nu e nicio problemă pentru că dacă ne urcăm în avion arătăm super bine. Iar eu vorbesc extrem de mult, cum zice Killer, pentru că îmi place. Pentru că mai țin și lumea la curent, pentru că dacă n-aș vorbi mult într-un video... Dacă n-ai vorbi mult, filozof ai rămâne sau n-ai fi așa de prost. Da, dar eu să sparge geamul, Allah Akbar! Nu știu de ce lui mereu îi se sparge geamul. Ca el, place. Și apoi când mă urc să sparge geamul. Mereu îți închid roțile, da, acum contează. Așa, să vedem unde e Chila. Allah Akbar! Te-a părit? Nici tu, printre gloanțele tale am zburat. You bitch! Și 2-2. Stai, cred că asta a fost runda, nu. Nu e runda. Mai este. Acum egalitate. Bă, nu știu dacă o să mai și filmăm și cu elicopterul, că... Da, cred că după asta, că deja o să până ne... se pune pe YouTube durează mult. Da, și asta e. Dar asta nu e o problemă, pentru că... Și că dar asta nu e o problemă. Pentru că măcar voi o să vedeți videoclipul recent. Am vrut să zic echipul. Deci astăzi a fost cea mai tare zi, am pus pe YouTube 3 videouri. 2 cu Battlefield și 1 cu GTA 5. Da, cred că după episodul ăsta care va fi postat chiar după ce terminăm, o să fie, cred că și un Battlefield, nu știu cum vrea Killer. Nu, cu tine niciun multiplayer cu BF. Nu știu, Battlefield multiplayer, cine? Nu știu, eu mă limitez la seria de single player și apoi după ce termin seria, probabil. Probabil, da. Da. Doar probabil.
Pe job la el, auzi de asta, vrei să repeți runda? Sunt obișnuit cu Peja de la Dar pe Haze, dar noi nu suntem Haze și nu prea pierdem noi pe Haze, pe dar nu? Hype, nu Haste. Haste, heist, ok. Nu uita tu una. Nu-i tot una. E același lucru, numai că zici Nu greșit. uita tu una. Să știi că există un cuvânt în Nu engleză uita tu numit una. E același lucru, numai că eu am zis Tot una. greșit. Mă rog, ne urcăm frumos în avion, mă duc spre Keller și îl dobor. O sar direct cu Bane în tine, bă, jur. Degeaba, bă, că niciodată nu ce reușit. Niciodată să nu spui ciocolată, da? Remember. Da, ca să nu ți-i copyright, zice niciodată ciocolată. Bă, melodia e cu altceva. Eu am băgat mesaje subliminale în tine. What? Deci nu te-am pălit în aripă, bă. Știi ce? Bag slow motion pe video și îți arăt că te-am pălit în aripă. Bag eu slow motion și să arăt că te-am lovit din plin. Fuck you, ok? Ha! Shut the fuck up. Oh yeah, baby! Ce fericit mi și eu cu ochelarii. Bă, hai să jucăm și aia cu elicopterele, vrei? Da. Dar oricum aici opresc video. Cam așa și eu. Ne vedem data viitoare, papa. Da, ne vedem data viitoare. Sper să vi-a plăcut videoclipul și până data viitoare. Green, sulci! Salut!